În numele Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Amin. Iubiților, problema despre care vreau să vă vorbesc acum este atât de clară, de directă, încât nu am nevoie de prea multe cuvinte, de prea multe minute. Deci, spre deosebire de alte dăți, nu am motive ca de data aceasta să vă țin mult. Pentru că totul este foarte clar. Biserica Ortodoxă nu aprobă, nu încurajează, nu îngăduie incinerarea celor care mor. Asta e o treabă foarte, foarte clară. Acum, noi cei care venim din țară, bineînțeles că ne-am întâlnit cu problema asta foarte rar, adică sau poate deloc. Eu când am auzit despre așa ceva prima dată, am crezut că e din filme, de undeva, adică eu așa pomenisem, am crescut văzând morți trecând pe drum și ducându-se la groapă și după aia mergeam și noi cu toți morții și ne înghesuiam toți copiii pe marginea gropii să vedem cum bagă sicriul în groapă. Era foarte distractiv, adică pentru copil și era câtă înțelepciune din partea părinților, bunicilor, poporului nostru să ne crească lângă moarte, lângă morți, adică să mori era cel mai normal lucru, din punctul nostru de vedere, în sensul că acceptasem asta vreau să spun, pentru că nu e normal să mori. Dumnezeu nu ne-a făcut să murim. Dar zic, ne obișnuisem cu gândul că ne naștem, creștem, facem prostii și murim. Și asta să știți că probabil că ne-a maturizat un pic sau ne-a responsabilizat un pic sau așa ar trebui să fie. Va să zic că atunci când am auzit eu pentru prima dată că undeva pe alte planete oamenii se ard după ce mor, eu am rămas cu gura căscată. Acum, când am venit aici în alte țări, păi uite că ne-am întâlnit cu problema asta, mai ales că mulți dintre noi au murit ori fără posibilități, fără asigurare de repatriere, asigurare de mormântare, cu tot ce trebuie, ori pur și simplu au murit singuri. Aproape că fără nimeni. Pentru că n-au avut familie sau au rămas fără prieteni, au pierdut legătura cu familiile lor. Și așa se face că mulți s-au incinerat și Iunia nu putea pierde ocazia de a-și înregistra pentru posteritate tocurile acestea până în înregistrarea care se face. Pentru că înregistrez, pentru că vreau să rămână, să fie clar, da? Să mai ascultăm și de data asta, că biserica nu aprobă incinerarea. Acum, ca o coincidență, trec de la una la alta, am primit ieri de la Episcopie o circulară în acest sens, în care încă o dată se aduce aminte preoților că trebuie să comunice asta credincioșilor, să o știe, să fie foarte clară treaba. Dar de ce zic, despre ce coincidență vorbesc? Pentru că cu puțin timp înainte de a primi circulara, în aceea zi, va să zic, deci nu ieri, a fost vineri, m-a sunat o doamnă. Acum o să rog pe domnul Paraschiv să mă ajute, să vedem dacă își aduce aminte. Știți povestea, nu, domnul Paraschiv? Nu știți. Nu, e clar că nu știți. Vă aduceți aminte că acum câțiva ani de zile m-ați chemat pe mine să fac o sfeștanie la o fermă de pui? La prietenul dumneavoastră? Da. Am făcut acolo o sfeștanie la casa unde stăteau cei care aveau grijă de fermele de pui și între cei care au fost invitați și au stat la masă se afla și un tânăr, Adrian, pe care nu-l cunoșteam. Și acum, așa se întâmplă la mesele acestea ale noastre ale creștinilor, că ne împrietenim unii cu alții, adică începem să vorbim, să povestim și din vorbă în vorbă află omul că eu sunt distribuitor cu o furgonetă prin Madrid. Și zice, păi și eu fac același lucru, eu distribui carne. Îl chema Adrian, dacă nu greșesc cumva. Da. Și uite, așa ne-am făcut prieteni. Și ne-am mai întâlnit pe Madrid, eu prima dată nu l-am recunoscut. Părinte, ce faceți pe aici? Am rămas. Și pe mi-am adus aminte. Deci am mai vorbit de câteva ori. Și mă sună ieri o doamnă de la noi din parohie, din Navas de Oro, și zice, părinte, suntem la un tanatoriu din Madrid, prietenul dumneavoastră care distribuia carne a murit. Mie mi-a luat mult să-mi aduc aminte. Cum părinte Adrian, băiatul ăla? Și mi-am adus aminte până la. Păi zic, doamnă,
e în Madrid. Eu, dincolo de faptul că eram de muncă, salopete, n-aveam nimic la mine și așa, dar zic, nu e teritoriul meu, adică nu pot eu să mă duc să... Așa, nu m-a chemat nimeni. Sunt atâtea parohii în Madrid. Puneți-vă în contact cu un preot de aici, din Madrid, chemați-l și o să vă facă tot ce trebuie. Că nu o să fie nicio problemă. Deci nu puteți să veniți, părinte. Păi nu pot, eram cu multă treabă, așa, am fost luat ca din oală. Dar nu știu cum am întrebat asta sau... probabil că am zis, păi și ce fac? Îl duc în țară? Unde îl înmormântează? Cred că am întrebat așa. Și zice, păi nu îl înmormântează părinte, că l-art. Când am auzit așa? Păi și cum adică? Dar cum ați avut ideea aceasta? Cine a avut ideea aceasta? Păi părinte, așa a zis el. Dar zic, dar de ce a murit? Că eu nu știam. Că l-am văzut că era un om, cred că mai tânăr decât mine. Da. A avut un cancer, părinte. Păi da, dar eu nu știam asta. Ne cunoaștem de foarte mult timp. Este de la mine din zonă. E bine. Așa. Deci este din satul apropiat de mine. Da. Împlinise 42 de ani. M-a depistat într-o analiză cu un cancer și gata. Acum, haideți să vedeți unde vreau să ajung. Că nu e vorba despre Adrian, Dumnezeu să-l ierte. Iar au decis ca să-l ardă pentru că în Madrid, ca să-l înmormânteze, îl costau vreo 10.000 de euro și nu aveau bani. Haideți să... Primăria îl înmormântează cu 1.500. Ca să știți tot. Bun. Nu există justificare pentru așa ceva. Nu există justificare pentru că dacă suntem într-o parohie ortodoxă română, nimeni nu beneficiază de un loc de veci. Știți că în Madrid, ca să poți să beneficiezi de la un cimitir de acolo, trebuie să fii în patronat, trebuie să faci niște acte, nu știu cum și așa. În fine, ce să zic? Că nu era nici o persoană mersă la biserică, a ales acest lucru. Bine, haideți să vedeți unde vreau să ajung. Da? Pentru că omul și-a făcut-o cu mâna lui. Acum noi nu suntem aici ca să-l judecăm. Nu suntem aici să-l judecăm. Dumnezeu să-l ierte. Suntem aici ca să învățăm din ce s-a întâmplat și să ne rugăm pentru el. Să ne rugăm pentru el, să-l ierte Dumnezeu. De asta vă povestesc. Vă povestesc ca să fie o lecție și vă povestesc ca să vă chem la rugăciune. Să ziceți, vă aduceți aminte de el, să ziceți, Doamne, iartă și miluiește și pe omul acesta. Deci nu e vorba de a pune pe cineva la zid. Acum, s-au întâmplat două lucruri grave, trei lucruri grave. Unu, că omul a știut că este bolnav și nu și-a cum să zic eu, nu și-a aranjat cele de moarte, pentru că dacă vezi că te duci către moarte, ți le aranjezi. Și nu-ți trebuie ca să te îngropi aici la noi, în cimitirele astea de lângă Coiar, spuneți că dumneavoastră doar știți că nu-ți trebuie 10.000 de euro, nici măcar 5.000 de euro nu-ți trebuie. Că eu am îngropat oameni, ce Doamne iartă? Adică să-ți iei un loc de veci aici la Navalmanzano, Gomez Sarasin, Coiar, Arroyo, nu Coiar, n-am zis. Dacă ești în patronat, 700 de euro. Păi vedeți, deci, haideți că nu e, deci... Ok. Înțelegeți? Deci atunci te poți aranja un pic. Adică, bă, o să mor. Domn doctor, mori. În cât mor? În 4 luni. Ok. Păi hai să vorbesc cu prietenii să fac o groapă. Bă, faceți-mi o groapă, mă îngropați acolo. Așa se face. Nu vă supărați. Până și eu, care sunt în Spania, am un loc de veci l-au luat ai mei și am zis, luați 2 să fie pentru voi și să fie pentru mine. Adică omul trebuie să se gândească un pic. În afară de asta, dacă ești fără posibilități, poți să te pui în legătură, cum vă spuneam, cu niște prieteni, cum ziceți, de la biserică, vă vedeți că sunt sărac. Îngropați-mă și pe mine când mor. Eu cred că am dat fiecare câte 50 de euro să îngropăm una. Bun, trecem peste asta. Când ni s-a cerut ajutorul, am ajutat. Problema este alta. Problema este că omul acesta a fost atât de supărat pe faptul că e bolnav și că moare tânăr, încât a zis că să fie ars. Asta e problema. Da, problema este că tinerii din ziua de astăzi, părinte, să mă iertați, s-au îndepărtat de credința ortodoxă, s-au apropiat de obiceiurile catolice. Păi dar n-au fost ortodoxi niciodată. Da. N-au fost ortodoxi niciodată. Da, au venit păgâni din România și s-au făcut și mai păgâni aici. Bun. Noi ce putem să facem? Că nu putem, ați văzut că nu poți să dai mâncare cu forța cuiva. Nici tratament nu poți să dai cu forța cuiva. Nu ai voie. Dar nu poți să dai mântuirea cu forța cuiva. Îl chemi. Da, asta este altă discuție. Deci, prima problemă este că bietul om, săracul, că nu s-a îngrijit. Al doilea lucru este că a vrut el să fie ars. De ce a vrut să fie ars? Pentru că a vrut să se răzbune pe trupul care îl omoară. Pe boara care îl omoară. Asta se răzbune pe Dumnezeu, că a zis că de aceea la 4 zile. Exact. Asta nu e o concepție ortodoxă.
este. Asta nu este o concepție ortodoxă. Haideți, lăsați-mă să termin. Noi ce învățăm? Noi știm că boala nu ne-o dă Dumnezeu, că moartea nu este de la Dumnezeu. Da? Am mai discutat despre asta și îmi pare rău că trebuie să mă repet și nu insist. Da? Boala se naște din păcatul care este în lume. Da? Toate necazurile care sunt în lume sunt de la păcatul care este în lume. Păcatul nostru, păcatul celor din jur, păcatul făpturii, păcatul părinților noștri, păcatul protopărinților noștri, Adam și Eva și așa mai departe. Relele vin de la diavol și de la păcat. Și ne le facem și noi cu mâna noastră. Nu ne omoară Dumnezeu. Nu ne pedepsește Dumnezeu. Atunci, e o prostie. Bine, asta o știm numai noi credincioși. Un om care e necredincios crede că Dumnezeu din cerul i-a dat boala și că Dumnezeu l-a omorât. Și atunci ce zice? Ardeți trupul acesta. Trupul acesta despre care noi știm că este creat de Dumnezeu și că este templu al Duhului Sfânt. Și că va învia la a doua venire a Domnului nostru Iisus Hristos ca să se bucure de slava lui Dumnezeu. Și cam atât. Vedeți, gata, s-a terminat toată discuția. A treia problemă, că bine că mi-am adus și aminte, este că până și mama lui, Dumnezeu să o ierte și pe ea, era de acord cu treaba aceasta. Pentru că am vorbit cu ea. Acum, femeia care m-a sunat, doamna Dumitru de la Navas de Oro, a zis, băi nu, părinte, că eu sunt aici. Doamnă, vă rog, nu mi-o dați pe mama răposatului la telefon, că nu ne cunoaștem, nu? Dar ea tot a insistat și m-a pomenit cu femeia la telefon. Și atunci ce mai are? Să zic, Doamne, dar de ce faceți asta? Că nu e bine. Știți ce o să se întâmple? Nu că nu-i face nimeni rugăciune acum. Nici parastase nu puteți să-i faceți. Numai dacă cumva ascundeți asta de vreun preot. Da, dacă îl mințiți. Dar dacă dumneavoastră, dacă un preot care știe adevărul, nu o să facă parastas pentru un om care a fost incinerat cu voia lui, că a vrut el să se incinereze. Nu puteți să mințiți să vă jucați cu lucrurile astea. Păi, prima dată am auzit-o, cum a spus, înainte să-i dea telefonul, am auzit-o, dar nu avem nevoie, nu ne trebuie, nu ceva, nu ne interesează pune. Adică, lăsați-ne cu prostiile astea ale bisericii. Atunci mi-am dat seama de unde vine rău. De unde vine rău. El, săracul, a fost necredincios pentru că n-a primit-o din familie. Femeia la rândul ei, cine știe, n-a primit-o nici ea. Și uite așa cum se dă rău de la generație la generație. Până la urmă a luat telefonul și dintr-o dată, nedându-se seama că eu am auzit ce a spus înainte, a vorbit schimbat. A vorbit așa, ca și când m-ar considera, m-ar băga în seamă, m-ar respecta. Dar eu am fost scurt. Am zis, Doamnă, e rău ce faceți, nu trebuia să faceți asta. Nu vă mai puteți să-ți gândi acum. Sunt conștient, trebuia gândită altfel treaba. Că o să ia cenușa într-o urnă și o să o ducă în România. Și ce să fac? Numai dacă moare un credincios care n-a vrut să fie incinerat într-o țară unde incinerarea este obligatorie, să zicem în Japonia, mi se pare că în Japonia, nici nu știu. Sau a murit într-o situație de asta medicală, sanitară, când incinerarea este obligatorie, depinde, o ciumă, nu știu ce, o boală, o pandemie. Da, știm ce bătaie de joc a fost și cu asta. Dar sunt și situații unde de adevăratele e nevoie de așa ceva. Ciumă, cum vă spuneam, holeră și așa. Numai într-o situație de asta și medicii au spus neapărat trebuie să-l incinerăm pentru că altfel să împrăștie virusul și nu știu ce. Omul n-a avut nicio vină. Numai în situația aia când se bagă urna cu cenușa în pământ, se cheamă un preot și nici măcar atunci nu-i face slujba mormântării, îi face trisagionul. Adică ceva așa mai pe scurt și mai... Înțelegeți? De ce? Biserica vrea să dea semnalul importanței trupului, fraților. Cât de important este trupul. Și despre asta o să vorbim altă dată. Dar ăsta este mesajul. Să nu credem noi că trupul este ceva cu care poți face păcate, pe care îl poți disprețui, pe care îl poți urâ, pe care îl poți arde. Trupul, aduceți-vă aminte cum, și o să vorbesc în curând poate despre asta. Aduceți-vă aminte cum se îngropau părinții noștri, strămoșii noștri, că ne-am îngropat și noi, bunicii și așa mai departe. Sau am văzut în sat. Erau scăldați, erau spălați, erau schimbați, erau puși, pupați, sărutați, tămâiați, erau puși cu lumânări. În afară de faptul că atunci când vedeai că se apropie moartea, îl chemai pe preot să te roage, să te spovedească încă o dată. Tu te-ai mai spovedit de nu știu câte ori, dar voi să te mai spovedești odată înainte de moarte. Încă să iei toate păcatele, să-ți aduci aminte toate păcatele, să nu cumva să rămână vreun păcat nespovedit.
Sau vreo situație de depărtare de Dumnezeu nespovedită. Și după aia împărtășit, bineînțeles. Da. Și așa cu sărutări și cu plânsete era pus trupul în mormânt. Și apoi câte trupuri ale câtor sfinți nu au fost descoperite în morminte și scoase de acolo și puse la sărutare și la închinare. Adică sfinte moaște. Cu adevărat, vedeți, cu adevărat noi credem că trupul este templu al Duhului Sfânt. Și atunci nu putem permite să se împrăștie între oameni, între oameni credința aceasta că putem să ne ardem trupul. Nu putem. Nu putem pentru că, cei mai mulți o fac din dispreț, din ură față de trup și după aia încet, încet s-ar împrăștia între oameni, cum vă spuneam, această lipsă de considerație față de trup. Adică, până la urmă îmi spune, păi atunci putem să facem schimb de trupuri între noi, când o să fie posibil tehnologic, că ăștia lucrează la așa ceva. După aia putem să unim trupul cu mașina, să ne transformăm în androizi. Putem să facem păcate cu trupurile noastre. Putem să facem orice cu trupurile noastre. Ceea ce este absolut fals. Pentru că omul nu este numai suflet. Omul nu este numai trup, omul este trup-suflet. Să fie clar. Omul este trup-suflet. Așa ne-a făcut Dumnezeu. Nu există nicio clipă în care sufletul să existe altfel decât în trup. Și când nu mai există sufletul în trup, trupul e mort. Din momentul în care am început să existăm în pântecele Maicii noastre, am existat suflet și trup. Sufletul și-a construit trupul. Dar niciodată sufletul nu a existat fără trup sau trupul fără suflet. Asta este credința creștină și este foarte important. Așa că eu îi dau dreptate, cum să zic, eu înțeleg ce ne spune domnul Paraschiv, că dumnealui cunoaște situația mai bine, dar eu ce vă îndemn? Dincolo, mai presus de toate vreau să vă dau învățătura ortodoxă, ca să știți că nu se face asta. Și să știți și de ce nu se face. 2. Când avem în jurul nostru oameni care cu pași repezi se îndreaptă spre moarte, trebuie să avem curajul de a le spune, nu te supăra, dar ar fi mai bine să te pregătești. Să nu cumva să-ți treacă prin cap să te incinerezi. Unde te îngropăm? Păi n-am bani să mă duc în România. Păi și nu e tot pământul lui Dumnezeu? Ce, numai în România e pământul lui Dumnezeu? Și în Noua Zeelandă e pământul lui Dumnezeu. Și la Polul Nord e pământul lui Dumnezeu. Și pe Marte e pământul lui Dumnezeu. Peste tot e un loc în care să putem îngropa trupuri. În orice țară. Nu asta contează. Te îngropăm undeva, chemăm un preot să-ți facă slujba mormântării și gata. Cât o să-ți ia? Că nu ia preotul, fraților. Nici nu avem voie să luăm taxe la mormântare. Și să dă la funeraria, la firma care se ocupă de pregătire, așa, să dă sicriu, va aduce mașină mortoară, locul de vești și așa mai departe. Da. Vă zic asta ca să știm, da? Și atunci când suntem puși într-o astfel de situație, să reacționăm și să dăm învățătura cea bună. Ce să zic? Dumnezeu să ierte și să-i miluiască pe toți. Îmi pare foarte rău. Vă dați seama, omul ăsta s-a întâlnit cu mine, știa că sunt preot, că așa mă cunoscuse și nu mi-a spus, părinte, sunt bolnav. Poți să te rogi pentru mine? Sau nu, să nu te rogi tu. Spune-mi ce să fac. Nu știu, până în primăvară. E atât de recentă e? Da, s-a făcut la locul de muncă și s-a făcut rău. L-au luat niște colegi de acolo, l-au dus la un centru medic. Da. Eu credeam că atunci când m-am întâlnit cu el... A depistat care avea care și... Ca să vezi, da. Bun. Mi-a dăduseră un an de zile, n-a mai rezistat săracul, da. Și a și stat, uite, acum mi-aduc aminte că femeia asta care m-a sunat mi-a spus, mama lui a stat cu el în ultimele 6 luni. Auziți, că îmi vine să mă ridic și să încerc să dau palme în stânga și în dreapta sau să strâng pe cineva de gât. Cum să stai, fraților, 6 luni cu fito care moare să nu chem un preot? Adică, o spun încă o dată, noi suntem românii aia care ziceam că suntem grădina Maicii Domnului, că suntem credincioși, domnul Păceanu, că se predă, că am mai spus-o de curând, că se predă religia de 34 de ani, se predă religia în școală. Și atunci o mamă din România vine și stă cu copilul ei care moare 6 luni și nu aduce un preot la el. Înseamnă că ceva rău se întâmplă cu noi, ceva e în neregulă cu noi și că nu suntem așa cum zice, cum credem. Nu? Păi da, sunt. Și atunci eu de ce vă povestesc asta? Că doar nu aveți dumneavoastră bieților nicio vină. Vă zic asta ca să vă fac curaj, să vă faceți curaj și să le ziceți. Nu se face așa, se face așa, cheamă un preot, pregătește-te și așa mai departe și așa mai departe. Da? Bine. Păi ce să zic? Adrian îl cheamă, haideți să
în particular, da? În particular să ne plecăm genunchii și să zicem, Doamne, iartă și miluiește și pe omul ăsta care a primit o lovitură. Vă dați seama, tu tânăr să primești așa o lovitură și să te curezi în câteva luni de zile, îți cam ia mințile. Îți cam ia mințile. Păi, da. Dumnezeu să-l ierte și să-l miluiască, Doamne.